Am regăsit. Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem aici împreună cu Lori. Bună. Și facem partea a doua din Obi cu pisicuțe. Da. Să vedem cine câștigă. Da, să vedem ce la final. Că desigur n-am reușit să facem la final videoclipul anterior. Asta acolo. Și acum încercăm să facem la final. Să nu mai cade. Să nu mai căzem. Cădem. Așa. Da, și după cum vedeți, avem aceleași caractere, numai că eu sunt băiat, ei fată. Băi, ia să cad. Ai căzut. Aștept. Ai căzut de pro ce sunt în cap sau în picioare. Dacă te aștept. Așa face oameni. Azi faceți, adică să așteptați. Care vă jucați. Care vă jucați. Cu care? Dar cu... Da, tu. Unde ai căzut? Aici. Da. Nu știu. N-a căzut aici, nu. Aici. Ai grijă. Gata. E, Eu sunt în fața. Uite, e Ginanghe. nu-i merge în și nu-ți bate joc de el, primul rând, că o muri sărac. Bă, mă Dați un like și un subscribe dacă mai vreți să facem altfel de videoclipuri asemănătoare. Și da, Roblox-ul ne jucăm, pentru că de ce nu, e un joc extrem de fain. Pentru că au obiuri, chestii de Halloween, multe chestii. Și am găsit un joc de Halloween, o să ne jucăm fix mâine. Mâine tot. Deci da, mâine. Mâine. Astăzi suntem înregistrați cu camera de vedere să mișcă. tare. Da, te iau de prostă. Mamă! Lori, uite-te unde m-am oprit. Deci, oh my god. Tu de-abia ești acolo. Nu de-abia eram în spatele tău, numai că m-ai împins și am căzut acolo. Hai că te aștept tot ăsta. Acum vin pe tine. Ia, că nu m-am luat astăzi niciun caracter de aici. Știți bine că episodul acela eram îmbrăcat cu acest costum și cu această față. Dar că țineți voi mie. Da, m-am schimbat de data asta. Acum, De ce nu poți mi-a și eu? Ia uite, mă îmbrac așa. Pentru că ți-ai luat față de asta. Și tu puteai să ții față? Nu. Ia-ți o haină asemănătoare cu mine. Uite, îmi place. Hai, ca să mergem. Hai să ne iau și pe aici. Hai că-i bună. Auzi? Hai să ne iau și pe aici. Eu n-am. Deci zor pentru fete prima. Hai că mai jucăm turei ăsta. Uite, bronza. Ăsta e șmecher. Care? Ăsta pe care îl jucăm noi. Hai să iau. Bă, pe bune a căzut fix aici. Mă vezi? Da. Hai odată. Te aștept aici. Hai jos. Ui. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă vreți să facem partea 3-a, înscrieți voi în comentarii. Totuși, mai ne jucăm un pica și după aia oprim videoclipul. Nu, Andrei în față, nu. Andrei. Da? Mă dai jos. Nu. Da, nu mai vorbim nimic. Băi. Unde ești? Unde ai?
Mai trecut? Mhm. Da. Uite, ăla e de Halloween. Da. Știam. Deci ăsta e obiul nostru preferat. Da, serios. E și ușor. Și o să ia sub caz. Da. Că mă înșel. Ușoi. Și cam atât au fost cu aceste... Unde? Și cam atât au fost cu acest episod. Ciao! Ciao. Dacă vreți să facem partea a treia, scrieți în comentarii. Ciao! Ciao. Pa! Vă pup!